Bună ziua, venim să vă prezentăm o furcă RockShox Spike 426. Acum este pe rebound pliable și fără compresie. Dăm pe compresie, pac! Compresie la maxim. Acum rebound. La maxim. La maxim, așa. Și acum... La minim? Așa, la minim, hai să vedem. Acum cursa. Pac, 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 pac. Acum cursa minimă. 100. La scris-o, frate. Și reglajul ăsta de gate. Shot gate ce-a fi. Îl dăm pe minim. Uleiul trece acum. O dăm din nou pe maxim ca să meargă compresia. Și dăm compresia. O facem din nou de 140. Filmează-o leacă ca să vadă.